Bruno, ce faci, băiatul? Frumos, băiat frumos. Da, mama. Da, mama. Da, mama. Frumos meu. Dai din coadă, dai din coadă, dai din coadă. Ce băiat, băiat frumos. Băiat frumos. Hello. Mai frumosule, mai frumusețe. Frumusețe. Ia, Bruno. Stai. Ok, don't go. Hai da, Bruno. Hai la mama. Hai la mama. La mama iubire.